Dragii mei, ce mai înseamnă o carte de călătorie în zilele noastre când totul se găsește pe internet? Contele de Saint-Germain, despre care se zice că a descoperit elixirul tinereții și a trăit mai mult decât secolul XVIII, a parcurs toată Eurasia în lung și în lat, atunci neexistând avioane. Un reporter norvegian, finanțat de televiziunea sa, a văzut 198 de țări până la vârsta de 40 de ani și o ispravă și mai mare, demnă de Guinness Book 2012, a fost pe 5 continente într-o singură zi. Ce se mai poate înțelege dintr-o astfel de aventură? Cu ce rămâi după asta? Eu vă propun să citiți, fie și pe nerăsuflate, o carte cu 16 călătorii conferenturistice în țări din afara Europei. Veți avea astfel prilejul să călătoriți împreună cu mine și să vă bucurați de întâmplări spectaculoase și trăiri intense, cum nu le-ați mai întâlnit nicăieri. Iată un scurt rezumat al cărții în 32 de slide-uri. În primul rând Houston, cu emblemele sale NASA, Astrodomul, portul, cizma texană și pălăria de cowboy. Apoi volumul semicentenarului mondial al tensometriei, în care apare organizatorul Peter Stein și apar și eu, cu 2 contribuții originale în medalion. În 1981 am fost invitat la metrologia din Beijing pentru Congres Mondial IMECO, ocazie cu care vă prezint harta Chinei în oglindă cu un dragon roșu. Apoi vedeți panorama centrului Beijingului, cu smog mai puțin decât în zilele noastre, celebra piață Tiananmen și orașul interzis, martor al trecerii de la feudalism la comunism. În 1999 am fost în Japonia într-un grup de 3 orașe importante, Tokyo, Osaka și Kyoto. Regăsiți simbolurile Muntele Fuji, robotul, trenul expres și geisha. La Kyoto vedeți cum geisha iese din carte și apare în realitate. La ceremonia ceaiului la care am participat și apoi la hotelul imperial cu embleme de samurai. Facem un salt în modernitate la Shanghai, unde am participat la o conferință Asia-Pacific, cu viza luată din Coreea de Sud, unde lucram la metrologie. În următorul slide vedeți China arhaică, continentul galben la asfințit și o imagine tipică, pescuit cu cormorani. În 2004 am lucrat în orașul științei din Coreea de Sud, Daejeon, în care vedeți Science Park și Dental Clinic, unde aveau loc serate în fiecare sâmbătă. Apoi, la Marea Galbenă, întâlniți trovee acvatice pentru toate simțurile, vizual, tactil, gust, miros și auz, ulterior, al ecoului Mării Galbene. Se punea problema să găsesc un job în continuare și am încercat Hong Kong, Emirate și Singapore, dar s-a nimerit Taiwan. Astfel încât în 2005 vedeți orașul științei din Taiwan, Hsinchu, unde am fost din nou visiting researcher, în halat strâmt pentru dimensiunile mai reduse ale localnicilor. Templul Soarelui adăpostește o serie de comori budiste în cei 2 ani de viață asiatică într-o atmosferă pașnică meditativă. 2005 a fost un an turistic record, în care am făcut un salt la antipus cu ocazia anului nou chinezesc. Vedeți harta Australiei în formă de steag și simbolul bumerang și opaluri expoziționale. În slide-ul următor vedeți alte simboluri, pământul galben-roșiatic, surferii și arta aborigenă. Tot în 2005 am participat la o conferință la Cairo, transferul realizându-l cu Malaysian Air, ocazie pentru 2 escale la Kuala Lumpur, cu celebrele turnuri Petronas și Moscheea Albastră din Shah Alam. La Cairo vedeți coperta volumului conferinței de forțe, la care eu am venit din Taiwan și am adus-o pe Veronica din România. Trebuie să-ți aduci de acasă dacă nu vrei să ai belele. Apoi, un banchet la Palatul Prezidențial, fără alcool, în inima lumii arabe nu este permis, dar cu dansuri specifice. Continuând în lumea țărilor calde, în 2006 am ajuns la Rio, la alt congres mondial, echivalentul unui campionat mondial de fotbal. Vedeți dansatoare cariocas într-o atmosferă fierbinte, la care nu exista garderobă și am rămas cu servieta de gât. Tot în 2006 am fost în Israel, invitat la conferința lor de metrologie,
și pe plicul invitației găsiți niște simboluri evreiești, în primul rând menora, candelabrul cu 7 brațe. Urmează panorama Tel Avivului plus Iafa, o oază însorită, printre norii amenințători, un tablou extrem de simbolic al lumii încrâncenate în care se trăiește acolo. Ierusalimul, observați panorama orașului sfânt, cu domul auriu, simbol al disputelor religioase. În 2007 am ajuns la Merida, peninsula Yucatan, în Mexic, la alt congres IMECO, și aveți alături o imagine de la Muzeul de Antropologie. Urmează piramida Chichen Itza, una dintre minunile lumii moderne, și un dans aztec la Zocalo, care este catedrala din Mexico City. Din nou în lumea arabă, în 2011, la Sousse, în Tunisia, pe Marea Mediterană, cu o corabie de lemn, dar fără pirați. În 2012 am fost la Congres Mondial IMECO la Busan, în Coreea de Sud. Vedeți coperta volumului și în medalioane cei doi organizatori. Vedeți o imagine importantă la Consiliul General IMECO, în sala în care au loc summiturile G20, de la complexul Bexco, este Busan Exhibition and Convention Center. În 2013 am fost la conferința de metrologie de la New Delhi. Pe fundal vedeți anunțul de program cultural cu dansatoare indiene. Urmează apoi templul Taj Mahal, polul magnetic al îndrăgostiților din toată lumea, pe care l-am vizitat împreună cu 2 colonialiști britanici, toți 3 având figuri de Muppets. Un nou salt în emisfera sudică, cu cea mai scumpă sponsorizare, biletul de avion, costând 1600 de euro, astfel încât am ajuns să prezint un poster la Wellington, în Noua Zeelandă, și vedeți și stupul care reprezintă sediul guvernului. Urmează apoi embleme de nori neozeelandezi și efigii imperiale britanice, plus panorama Aucklandului. În 2014 am fost plenary speaker la Cape Town, alt capăt al lumii, la o conferință IMECO, mă vedeți în poza de grup cu prezidentul de culoare. În sfârșit, tot în Africa de Sud, mă vedeți la Gold Restaurant și apoi la Safari Garden din Pretoria, alături de un papagal brazilian. În încheiere, vă arăt 2 planșe de la finalul cărții. Iată-l pe autor, alături de copiii lumii și femei frumoase din toate țările, la care se aplică deviza: copii, lăsați mamele și surorile să vină la mine. Nu uitați, vă invit dincolo de Europa, într-un periplu planetar, cu lucruri nemai văzute de dumneavoastră. O gospodină a declarat că această carte este ca un tort savuros, realizat după o rețetă originală, un festin literar, itinerar, temerar. Vă urez poftă bună, adică lectură plăcută.